Primari, onorată asistență, dragi militari, 1 decembrie, Ziua Națională a României, este sărbătoarea de suflet a tuturor românilor, mărturia sacră a împlinirii vocației de libertate și de unitate a poporului nostru în spațiul european. Marea Unire, înfăptuită în urmă milioane, reprezintă momentul fundamental al istoriei moderne a României, rezultatul voinței și luptei românilor pentru realizarea unității naționale și statale. Actul istoric din 1 decembrie 1918 de la Alba Iulia a constituit locul românilor în rândul națiunilor progresiste ale lumii și a fost posibil prin concentrarea tuturor forțelor creatoare ale poporului român. Idealul unirii a fost păstrat viu ca o flacără veșnică, prezenta momentul final, iar sacrificiul ostașilor care și-au dat viața pe câmpurile de luptă ale primului război mondial a fost răsplătit de izbândarea realizării Marii Uniri, înfăptuită prin români, au sprijinit cu credință cauza Marii Uniri. Și-au ales destinul de a fi permanent ăstuți bațări. A fost apărată cu onoare și demnitate de către armata română. Noi, cei aflați sub drapelul țării, prețuim și onorăm Ziua Națională, o păstrăm în suflet ca pe o icoană, cu credința că nu este misiune mai înălțătoare decât să slujești țara și poporul din care te-ai născut. De-a lungul veacurilor, armata și-a îndeplinit rolul de instituție fundamentală a statului, prezintă onorul eroilor patriei și raportează ca o forță, competența și determinarea de a-și îndeplini cu profesionalism misiunile. De Ziua Națională a României aducem un pios omagiu tuturor eroilor și dăm onorul camarazilor noștri văzuți la datorie de parte de țară în teatrele de operație. Prețuim sacrificiul doii noștri care și-au dat viața sub drapel, vor rămâne veșnic în inimile noastre pentru excepționalul curaj și comportament pe care au dat. La mulți ani, dragi români! La mulți ani, România!